Bună ziua! Astăzi, 12 iunie, a venit vremea să transvazez roiul capturat pe data de 28 aprilie într-un stup. Pentru asta am cumpărat stup nou, l-am dat cu ulei de rapiță și încep transvazarea propriu-zisă. Prima ramă 2020. A doua ramă, tot 2020, cu puiet căpăcit, cu puiet eclozat. A treia ramă este o ramă mai veche, pe care am introdus-o în momentul în care am luat o ramă de puiet. Este cu puiet larvar toată. Ia, încearcă să filmezi celula, interiorul. Atât. Da. A patra ramă, cu puiet căpăcit toată. A cincea ramă, tot cu puiet căpăcit. Ceva nectar, dar destul de slăbuț. Și a șasea ramă, cu puiet eclozat, puiet căpăcit și pe o parte și pe alta. La fel, destul de puțin nectar. Scuturăm albina care a mai rămas. Și în acest tub voi mai aduce încă două rame neconstruite, cu faguri artificiale. Cam atât. O zi bună vă doresc!